Dumnezeule, curățește-mi pe păcătoși și ne miluiește. Binecuvântat este Dumnezeul nostru, totdeauna acum și pururea și vecii vecilor. Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție! Împărate Ceresc, Mângâitorule, Duhul adevărului, care pretutindeni ești, toate le împlinești, vistierul bunătăților și dătător de viață, vină și te sălășluiești într noi și ne curățește prin noi de toată întinăciunea și mântuiește bunurile sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne prin noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne prin noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne prin noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prea Sfântă Trăime, miluiește pe noi. Doamne, curățește păcatele noastre. Stăpâne, iartă fără de legile noastre. Sfinte, cercetează și vindică neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în cerul, sfințească-se numele Tău. Fie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de-a pururea, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșalele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel viclean. A Ta este împărăția și puterea și slava, a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne miluiește, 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 Doamne miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului, să cădem la Hristos, Împăratul nostru Dumnezeu. Veniți să ne închinăm și să cădem la însuși Hristos, Împăratul și Dumnezeul nostru. Cel ce locuiește într-o ajutorul celor prea înalt, într-o acoperimentul despre dânsul, că El te va izbăvi din cursa vânătorilor și de cuvântul tulburător cu spatele te va umbri pe tine și sub aripile lui vei nădăjdui. Ca o armă te va încojura adevărul, nu te vei teme de frica, de noapte, de seceată ce zboară ziua, de lucru ce umblă în întuneric, de monima ce bântă într-o amează, că diavol din scrilatura ta 1000 și 10.000 de dreapta ta, dar de tine nu se vor apropia. Însă cu ochii tăi vei privi și răspătirea păcătoșilor vei vedea, pentru că pe Domnul nădejdea mea, pe cel prea înalt l-a pus scăpare ție. Nu vor veni către tine rele și bătaie, nu se va apropia de locașul tău, că îngerul se va porunci pentru tine ca să te păzească în toate căile tale. Pe mâini te vor înălța ca nu cumva să împederi de piatră piciorul tău, peste aspride și vasilisc, vei păși și vei căca peste leu și peste bălaur, zice Domnul, îl voi acoperi pe el ca acum cu intrarea ta, așa și acum cu intrarea sfinților tăi slujitori și cu aceștia sfinților tăi îngeri, de pacea ta încaperea acestea și cu milostivire o binecuvintează. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Doamne, Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, care ai binevăit a intrat sub acoperimentul Vanu și Ozăheu și te-ai făcut mântuirea lui și la toată casa lui, însuți și acum păzește învătămați de toată răutatea pe toți cei care vor activa aici și aduc săruciu prin noi nevrednicii, binecuvântă de pe dânsii și încăperea aceasta și păstrând întotdeauna viața lor nebântuită și dăruindu-le cu destulare toate bunătățile tale spre folos, spre binecuvântarea ta, că ție se cuvine. Toată slava, cinste și închinăciunea împreună cu cel făcutul Părinte, prea sfântul și bunul și de viață, făcătorul tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pace tuturor. Și Duhului tău. Capetele voastre Domnului să le plecați. Ție, Doamne. Stăpâne, Doamne, Dumnezeul nostru, care într-o cele înalte locuiești, spre cele sfinte privești, Cel ce ai binecuvântat casa la Laban cu intrarea lui Iacov și casa lui Potifar cu venirea lui Iosif, Cel care ai binecuvântat casa lui Abiadar prin aducerea leachivutului legii, în zilele tale truplistoase, Dumnezeul nostru, ai trecut între casă, Zăheu, însus, pe toți cei care vor activa și se vor deservi întrânsa, îi păzește nevătămați de cei potrivnici și le trimite binecuvântarea ta din înălțimea locașului tău și binecuvintează și mulțește toate bunătățile în încăperea aceasta, că ție se cuvine a ne milui
Și a ne mântui pe noi, Dumnezeul nostru, și ție slavă-ți înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Evanghelie, pace tuturor. Și Duhului tău. Din Sfânta Evanghelie, cea de la Luca citire. Slavă ție, Doamne, slavă ție. Să luăm aminte, în vreme ce trecea Iisus prin Ierihon, el era mică de statură, atunci alergând înainte să se uite dut ca să vadă, căci pe acolo avea să treacă. Dar când a sosit la locul acela, Iisus privind sus l-a văzut și a zis către el: Zacheu, grăbește-te și dă-te jos, căci astăzi trebuie să rămân în casa ta. Și el, grăbindu-se, s-a coborât și l-a primit cu bucurie. Când a văzut aceasta, toți cârteau și ziceau: a intrat să găzduiască la un om păcătos, dar Zacheu să ne față, Domnul i-a zis: iată jumătate din averea mea, Doamne, o dau săracilor. Dacă am nedreptățit de cineva cu ceva, îi întorc împătrit. Dar Iisus a zis către el: astăzi s-a făcut mântuire casei acesteia, pentru că și el este fiul al lui Avram, fiindcă Fiul omului a venit să caute să mântuiască pe cei care era pierdut. Slavă ție, Doamne, slavă ție! Mila și judecata ta voi cânta ție, Doamne, cânta voi și voi merge cu pricini prin cale fără prihană. Când vei veni la mine umblată, mă întruni rotate inimii mele. În casa mea n-am pus înainte ochiul meu lucruri nelegiuit. Pe călcătorii de lege i-am urât, nu să lipi de mine inima îndărătnică. Pe cel rău care se depărta de mine nu l-am cunoscut. Pe cel ce privitea n-a ascuns pe vecinul său, pe cel l-am izgonit. Cu cel mândru cu ochiul și nețățios, cu inima cu acela n-am mâncat. Ochii mei sunt peste credincioșii pământului, ca să șadă ei împreună cu mine. Cel ce umbla pe cale fără prihană, acela îmi slujea. Nu va locui în casa mea cel mândru, cel ce grăiește nedreptățit nu va sta în fața ochilor mei. În dimineață voi judeca pe toți păcătoși pământului, ca să nimicesc din cetatea Domnului pe toți cei ce lucrează fără de legea. Miluiește-ne pre noi, Dumnezeule, după mare mila ta, rugăm-ne ție, auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Încă ne rugăm ca să trimite binecuvântarea sa asupra încăperii acesteia și asupra tuturor celor care vor activa aici, să le trimite pe Îngerul Său cel milostiv, ca să-i păzească, să-i ferească de toată răutatea, să-i povățuiască spre lucrarea tuturor faptelor celor bune și spre împlinirea Sfintelor Poruncii Hristos, să-i păzească de foamete, de molimă, de cutremur, de pături, de foc, de sabie, de venire celor de cheamă asupra le, și să le dăruiască sănătate cu zile delugate, să îngrădească într toate, să le sporească, să zicem toți: Doamne, auzi-ne și ne miluiește! Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește! Încă ne rugăm pentru toți măritorii creștini care sunt de față, pentru sănătatea și mântuirea lor. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește! Auzi-ne pe noi, Dumnezeule, Mântuitorul nostru, nădejdea tuturor marginilor pământului, ale tuturor celor care sunt pe mare departe, și milostive stăpâne, milostiv fi nouă față de păcatele noastre și ne miluiește pre noi, că milostiv și iubitor de oameni, și ție slavă-ți înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Slavă ție, Hristoase, Dumnezeule, nădejdea noastră, slavă ție! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește! Într numele Domnului, pleacă cele ce Părinte binecuvintează. Cel ce a înviat din morți, Hristos, adevăratul Dumnezeu nostru, pentru rugăciune preacurate Maicii sale, ale Sfinților, măriților, întru tot, lăudaților apostoli, și pentru ale tuturor Sfinților drepți, Dumnezeu și Părinții Chimșana, și pentru ale tuturor Sfinților, să ne miluiască, să ne mântuiască pe noi, ca un bun și de oameni iubitor. Amin. Robilor tăi, Eugen, Gabriel, Olesea, tuturor celor care vor activa aici, celor care se vor deservi, robilor tăi, celor care sunt de față, fiecare după numele Său, dă-le, Doamne, pace, sănătate, mântuire, spor în toate,
dragoste desăvârșite între dânsii și păzește pre ei într-un mult și fericița. La mulți ani cu sănătate să vedea Domnul tot ce doriți, zile senine și fericire, la mulți ani să trăiți. Zile senine și fericire, la mulți ani să trăiți. Mulți ani, la mulți ani, mulți ani, mulți ani, la mulți ani să trăiți, fericiți să trăiți, mulți ani. Mântuiește, Doamne, poporul și binecuvântați moștenirea Ta, biruință din credincioșilor creștini, asupra celor pătiri dăruiește și cu crucea Ta păzește pre poporul Tău. Mântuiește, Doamne! În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Mă stimați și dragii noștri care ați venit astăzi la această bucurie, pentru că e o bucurie când e un frumos și binecuvântat început la o lucrare atât de bună și necesară în orice localitate. Credem că această zi deschide calea mai multor instituții care sunt atât de necesare în această localitate. Și dacă era poate mai firesc să începem de la o grădiniță, de la o școală sau de la altceva, poate mai vital, de rând cu toate centrele comerciale care activează în acest teritoriu al Dumbravei, iată că apare o primă frizerie, un salon de frumusețe și încercăm să facem împreună ca viața să fie mai frumoasă, atât în exterior cât și pe din lăuntru. Asta ar fi perfect dacă am fi frumoși după chipul și asemănarea lui Dumnezeu. De ce ne-am bucurat foarte mult când am auzit intenția frumoasă acestei familii care își imprimă și inițialele pe acest salon, ego, care deodată m-a speriat, pentru că e vorba de egoism. Pentru că ulterior să-mi dau seama că e vorba de Eugen, Gabriel și Olesia, trei suflete care pun atâta dăruire încât pe strada centrală a localității noastre, în preajma bisericii, să răsară și alte instituții de rând cu cea de rugăciune. Nu vă dorim nimic altceva decât Domnul să vă binecuvânteze, să fie într-un ceas bun, tot sprijinul și ajutorul din partea noastră și sperăm că toată lumea deja își va găsi un locșor aparte unde să nu plece departe, dar ca să-și aranjeze partea exterioară și e frumos. Că aici te faci frumos la chip exterior și mai la vale cobor și te faci mai frumos și la suflet. Domnul să ajute! Bună ziua, dragi dumbrăveni, dragi rude care îmi sunteți alături. Vreau să vă mulțumesc tuturor care sunteți prezenți astăzi. Vă rog tare mult să vă apropiați pentru a servi o gustare și pentru a auzi o muzică extrem de frumoasă de la surorile Osoianu. Desigur, sunt și rudele. Pentru noi, desigur, e foarte departe, suntem tocmai de la Ciocana, dar eu cred că din când în când o să călcăm și noi piciorul pe aici. Felicitări și să-i ajute Dumnezeu această afacere mică să le aducă și un profit, fiindcă odată ce banul este investit, ar fi bine și un profit să fie din aceasta. Am venit și noi cu cele mai frumoase melodii astăzi pentru dumneavoastră și dacă o să dansați aici, nu o să ne supărăm chiar deloc. Noi vă invităm la dans!
că e sărbătoare, umpleți paharelele că vin nemurelele! Tare mult. Noi vă rugăm să vă apropiați de masă, da? Și bine șade mesei mele împrejur cu nemurele. Și un cântec de pahar, Holomocul! Haideți să turnăm în pahare și să se bem în sănătatea acestei frumoase familii! Gustos,
și nu cântă la diri-diri-diri-dira. Mulțumim! Și acum o melodie de ascultare. Cine mă aude cântând? Vă mulțumim tare mult! Să știți că noi ne bucurăm foarte mult de realizările nepoțeilor noștri, Jenică, cum îi spunem noi, și Olesea. Vă dorim sănătate multă și am venit cu mare drag astăzi să cântăm pentru dumneavoastră. Și următoarea melodie, Drag în sat, la loc. Eu cred că aici la Dumbrava se dansează frumos. Haideți să ne încălzim un pic. Vai verdea popului, măi, vai verdea popului, măi, lungă-i drumul codrului, dar mai lung e adorul lui, of, of. Lungă-i drumul codrului, dar mai lung e adorul lui, măi.
trăiți, la mulți ani, vă mulțumim! Și următoarea melodie am vrea să o cântăm pentru verișoara noastră Elizaveta, care nu este aici, Zeta, și soțul ei, Sandel, unde este? Să vină aici lângă noi chiar. Muzică! Dragul mie s-a
foarte mult! Nu știu, noi ne-am încălzit, nu știu dumneavoastră. Cred că vă este frig când nu dansați. Și următoarea melodie, tropa, ciubățele! Tropa și bățelii, șa-la-la-la-la-la-la-la. Tropăiesc, dar nu s-amelii, șa-la-la-la-la-la-la-la. Tropa și bățelii, șa-la-la-la-la-la-la-la. Tropăiesc, dar nu s-amelii, șa-la-la-la-la-la-la-la. Stai bane tu colea, șa-la-la-la-la-la-la-la-la. Hai de bane și-am ciuca, șa-la-la-la-la-la-la-la. Ce stai bane tu colea, șa-la-la-la-la-la-la-la. Hai de bane și-am ciuca, șa-la-la-la-la-la-la-la. Hai la-la-la-la-la-la. Și bățălii s-au rupt, șa-la-la-la-la-la. Le-am luat cu împrumut, hai la-la-la-la-la-la. Unde este Jănică? Să vină aici lângă noi. Ole, să vină aici lângă noi. Sănătate, multă dragoste, să vă trăiți viața frumos, cu sufletul pe buze și cu multă iubire. Mulțumim foarte mult! Baby.
Gabriel. Și de Gabriel, dar și de vizitatorii dumneavoastră aici la salon. Așteptăm la Dubrava. Mai așteptăm. Vă mulțumim tare mult.